Salutare, dragi gospodini și gospodine! Bine ați revenit la rețetele Mihaelei! Vreau să vă mulțumesc mult de tot pentru toate sugestiile voastre de rețete. Chiar dacă nu pot realiza tot ce îmi cereți, pot să văd ce sugestii se repetă și, în consecință, atac subiectele care vă interesează pe cât mai mulți. Unul din aceste subiecte pare a fi supa de găluști. Am o metodă prin care găluștele ies perfect de fiecare dată. Niciodată nu se destramă și niciodată nu ies pietre de râu. Să vedem de ce avem nevoie. Ingrediente: 1,5 kg tacâmuri de pui crescut lent din comerț sau tacâmuri de pui de la țară, o ceapă, un morcov, un păstărnac sau rădăcină de pătrunjel, o bucată de rădăcină de țelină, sare, 2 ouă, 100 de grame de griș și pătrunjel. Pentru orice supă care conține găluște, vă sfătuiesc să folosiți o oală cu suprafață mare. Găluștele nu trebuie să stea unele peste altele la fiert, pentru că le dăm ocazia să se desfacă. Pentru supa în care vom prepara găluștele, recomand tacâmuri de pui crescut lent. Dacă aveți acces la carne de pasăre crescută la țară, este și mai bine. Gustul va fi mult mai bun în comparație cu puiul normal de la supermarket. Peste aceste tacâmuri adăugăm o ceapă crestată în 4, o țelină mică tăiată în 2, a mea a fost congelată, de aceea are aspectul ăsta translucid, un morcov și o bucată de păstărnac sau rădăcină de pătrunjel. Adăugăm aproximativ 2 litri de apă sau suficient cât totul să fie bine acoperit cu lichid. Mai adăugăm o linguriță de sare și punem pe foc. Adunăm spuma. Orice carne face spumă la fiert, inclusiv cea care vine de la animalele crescute în bătătură la bunica. Spuma reprezintă proteine coagulate, nu toxine. Nu aruncați apa în care fierbeți carnea pentru a o înlocui cu alta curată, pentru că veți arunca jumătate din gustul supei, fără absolut niciun motiv. Dăm focul mic, altfel ne iese supa tulbure, și fierbem între 45 de minute și maxim o oră. Scoatem din supă toate legumele și tacâmurile de pui, apoi o strecurăm. Această supă clară este una de bază, se poate porționa în pachete de 200 de grame și păstra la congelator. Apoi o folosim ca adaos la sosuri și mâncăruri diverse. Dacă aveți timp, faceți așa, pentru că merită. Revenind la rețeta de față, din această supă oprim într-o crăticioară 300 de ml sau 300 de grame. Restul îl punem înapoi în oală. Mie mi-au rămas aici cam 1 litru 200 de lichid și voi mai completa cu apă până la 2 litri. Luăm crăticioara cu 300 de ml de supă și o punem la fiert. Când dă în clocot, turnăm grișul în ploaie și în același timp amestecăm cu untel. Când s-a îngroșat, luăm de pe foc și transferăm într-un castron. Lăsăm grișul să se răcească 2-3 minute. Între timp, batem ouăle cu puțină sare, apoi le încorporăm treptat în griș. De ce treptat? Dacă avem ouă mai mari, s-ar putea să nu fie nevoie să folosim întreaga cantitate. Compoziția trebuie să aibă o consistență de mămăliguță vârtoasă. Eu de obicei folosesc tot oul, rar trebuie să opresc din el. Pregătită în acest fel, compoziția pentru găluști nu se desface niciodată și nu rămâne niciodată tare. Această tehnică nu este inventată de mine, este dintr-o carte de bucată românească foarte veche. Așa se făceau acum mai bine de 100 de ani. Am adaptat rețeta ca să obținem gustul cu care suntem obișnuiți în zilele noastre. Luăm din griș cu lingura și formăm găluștele. Dacă trecem compoziția dintr-o lingură în alta, așa cum fac eu aici, obținem o formă mai frumoasă. Le lăsăm să cadă în supa care fierbe la foc foarte mic. Numărul de bucăți care ies depinde de cât de mici sau cât de mari le faceți. Și nu uitați să mai gustați compoziția de sare înainte să vă apucați de treabă. Dacă mixtura de griș nu are suficientă sare, găluștele vor fi fade. Cine vrea, poate adăuga și piper.
Dacă țineți focul foarte mic, nu trebuie să puneți apă rece în supă din 10 în 10 minute. Apă rece punem atunci când vrem să reducem temperatura lichidului, ca găluștele să nu fiarbă în clocote și să nu se lovească unele de altele, pentru că atunci se pot fărâma. Apa rece nu are proprietăți de afânare, deci ea însăși nu poate produce găluște pufoase. În schimb, poate dilua gustul supei. Între timp putem scoate carnea de pe tacămurile de pui și putem tăia rondele morcovul fiert. Verificăm dacă găluștele sunt gata. Pescuim una, o tăiem, o gustăm și vedem dacă grișul este complet fiert. Apoi, adăugăm carnea și morcovul în supă. Servim cu pătrunjel proaspăt tocat deasupra. Asta a fost rețeta pentru astăzi, dragilor. Sper să vă ajute această nouă metodă de a prepara găluști. Eu, cel puțin, nu am dat niciodată greș cu ea. Lucrând cu grișul parțial fiert, e mult mai ușor să controlezi consistența. Ne vedem la rețeta următoare. Vă pup și numai bine!